povestirile lui Bucșă. Dacă mint să vă sting. Bucșă Salvator. Bună, Red. Și eu am fost vaccinul de pompieri. Poftim? Pe bune, zău. Ce mă zis pe Bucșă Salvatorul? Toate unitățile, răspundeți, fac în provez la 1209, strada Calmaică. E vechea fabrică de chibrituri și benzină. Așteptate, Bucea, du-te! Elicopter 1 pe drum. Aici poliția, unde-i Bucșă? Chiar în spate. Bucșă 1 pe drum. Aveți grijă, pericol de explozie. Salvatore Bucșă, conștăm pe tine. Afirmativ. Eu. Bucșă, nu pot să cred că ai fost o mașină de pompieri. Și tu ce Dumnezeu? Erai acolo și tu. Ajutor! Ajutor! Te salvez eu. Du-l la spital urgent. E supraîncălzit. Plec acum! Gândește, aici. Bucșă, aici! Dobry! Au! Doctor Bucșă, recomand. Doctor Bucșă, în sala de operații. Ce mai faceți, doamnelor? În regulă, să vedem ce avem aici. Bucșă? Ești doctor? Așa e, amice. Am rezidențiatul, doctoratul, stagiatura și asistența. Bună, doctore. Bine! Și ce s-a întâmplat? Te-am salvat viața. Ce? Nu e adevărat. Ba da! Ba nu. Ba da! Nu, Ba Bucșă, așa-i. Bucșă, termină. Da. Nu, Ba da. ba nu. Bună, doctore. Ba da!